Nu reacționa la nimic. Cum să devii periculos de încrezător? Încrederea nu înseamnă să fii cea mai gălăgioasă persoană din cameră. Nu înseamnă să te lauzi, să urmărești aprobarea sau să încerci să-ți demonstrezi valoarea altora. Adevărata încredere este calmă, este constantă. Este puterea liniștită, care îi face pe oameni să se oprească și să observe fără ca tu să fii nevoit să le ceri atenția. Și cea mai înaltă formă de încredere este aceasta, când nimic nu te zguduie, nimic nu te provoacă și nimic nu te controlează. Majoritatea oamenilor trec prin viață reacționând la orice, la critici, la respingere, la haos, la opiniile altora, și fiecare reacție le ia o parte din putere. Dar când înveți să nu reacționezi la nimic, nu mai renunți la energia ta, devii de neatins. Te miști prin lume cu un fel de prezență care este atât rară cât și periculoasă, genul de încredere care nu poate fi falsificată. În această carte audio, vom explica exact cum să construiești acest tip de încredere. Vei învăța cum să reduci la tăcere îndoiala de sine, să-ți controlezi emoțiile, să te detașezi de rezultate și să te porți cu autoritatea cuiva care nu are nevoie de nimic și nu se teme de nimic. Fiecare capitol îți va oferi pași practici și adevăruri atemporale, care, dacă sunt aplicate, vor transforma nu doar felul în care te simți în legătură cu tine însuți, ci și modul în care lumea reacționează la tine. Nu este vorba despre a te preface, este vorba despre a deveni. Așa că respira adânc, limpezește-ți mintea și pregătește-te să pășești în cea mai puternică versiune a ta. Să începem. Capitolul 1. Nu te mai explica. Una dintre cele mai rapide modalități prin care oamenii își epuizează încrederea este să se explice constant. Gândește-te la asta. De câte ori te-ai trezit dând explicații lungi și inutile doar pentru ca oamenii să nu te judece? Poate că ai întârziat și, în loc să spui pur și simplu mulțumesc pentru așteptare, ai început un discurs de 5 minute despre trafic, alarma sau cum ți-a murit telefonul. Sau poate cineva a pus la îndoială una dintre deciziile tale și ai simțit nevoia să justifici fiecare detaliu doar pentru a te simți înțeles. Iată adevărul. Oamenii încrezători nu fac asta. Nu trăiesc în modul scuze. Nu se grăbesc să se dovedească tuturor. De ce? Pentru că știu că valoarea lor nu este dezbătută. Când încetezi să te explici, proiectezi instantaneu putere. Cuvintele tale au mai multă greutate. Prezența ta impune mai mult respect. Acum, nu spun că ar trebui să devii nepoliticos sau disprețuitor. Nu este vorba despre aroganță. Este vorba despre a ști când să fii scurt, clar și ferm. În loc să justifici fiecare mișcare, înveți să-ți susții alegerile. Dacă cineva te întreabă de ce faci ceva, nu ai nevoie de un eseu complet. Un răspuns simplu și încrezător este suficient. Gândește-te cât de puternic te simți când cineva spune, am ales asta pentru că este potrivit pentru mine. Și apoi se oprește, fără explicații exagerate, fără datul înapoi, doar certitudine calmă. Asta înseamnă încredere. De fiecare dată când te explici inutil, transmiți un mesaj tăcut. Am nevoie de aprobarea ta ca să mă simt bine. Dar de fiecare dată când ești scurt și lași alegerea ta să se bazeze pe ea însăși, transmiți un mesaj mai puternic. Nu am nevoie de permisiunea ta. Iată o provocare pentru tine pentru săptămâna următoare. Prinde-te în fapt. În momentul în care începi să aduni scuze sau explicații lungi, oprește-te. Înlocuiește-le cu ceva simplu, ferm și direct. Nu pot reuși. Am decis să merg pe această cale. Asta nu funcționează pentru mine. Și apoi taci. Lasă tăcerea, să poarte greutatea încrederii tale. La început, te vei simți inconfortabil. Vei simți nevoia să umpli spațiul, să justifici, să-ți îndulcești cuvintele. Dar cu practică, vei descoperi ceva care îți va schimba viața. Cu cât explici mai puțin, cu atât te simți mai puternic. Oamenii încep să te ia mai în serios și, cel mai important, încep să te iei pe tine însuți mai în serios. Încrederea periculoasă începe cu această mică, dar puternică schimbare. Nu mai explica, nu mai justifica prea mult. Ai încredere în alegerile tale. Rămâi ferm în cuvintele tale. Pentru că în momentul în care nu mai simți nevoia să te explici tuturor, ai făcut deja primul pas către a deveni intangibil. Capitolul 2. Stăpânește-ți vocea interioară. Dacă vrei să devii periculos de încrezător, trebuie să începi cu vocea care îți vorbește cel mai mult.
cea din propriul tău cap. Acea voce este fie cea mai mare armă a ta, fie cel mai mare dușman al tău. Fie te construiește, fie te dărâmă. Și iată lucrul pe care majoritatea oamenilor nu-l realizează niciodată. Felul în care vorbești cu tine însuți în privat se reflectă în felul în care te prezinți în public. Gândește-te la asta. Dacă vocea ta interioară îți spune constant, nu sunt suficient de bun, mereu dau peste cap lucrurile, probabil că oamenii mă judecă, cum crezi că te vei comporta când vei intra într-o cameră? Nervos, ezitant, mic, dar dacă vocea ta interioară îți spune, pot să mă descurc, am mai făcut lucruri mai dificile înainte, sunt exact unde trebuie să fiu, intri în aceeași cameră, mai înalt, mai calm și mai ager. Aceeași persoană, voce diferită. Și această diferență schimbă totul. Încrederea nu începe cu aplauze, realizări sau atenție. Începe în mintea ta. Începe cu cuvintele pe care le permiți să răsune în capul tău. Nu poți controla ceea ce spune toată lumea despre tine, dar poți controla ceea ce îți repeți în fiecare zi. Greșeala pe care o fac oamenii este să aștepte ca viața să îi valideze înainte de a-și schimba acea voce interioară. Ei cred că odată ce voi reuși, mă voi simți încrezător. Odată ce oamenii mă vor respecta, voi vorbi mai bine cu mine însumi. Dar funcționează invers. Nu aștepți dovezi. Tu creezi dovezi. Începi să vorbești cu tine însuți ca cu cineva demn de respect. Și apoi acțiunile tale încep să urmeze acea credință. Iată secretul. Creierul tău crede în repetiție. Orice-ți repeți devine adevărul tău. Spune că ești slab suficient de mult timp și vei începe să te micșorezi în slăbiciune. Spune că ești capabil, puternic și calm suficient de mult timp și vei începe să te ridici pentru a răspunde acelor cuvinte. Vocea interioară este ca un termostat. Setează temperatura încrederii tale. Dacă este scăzut, vei cădea mereu la loc, indiferent cât succes exterior savurezi. Dacă este ridicat, te vei ridica deasupra provocărilor pentru că crezi că aparții acelui nivel. Așadar, cum stăpânește această voce interioară? Începe prin a o prinde în fapt. Acordă atenție replicilor liniștite pe care ți le șoptești în timpul zilei. Când dai greș, spui sunt atât de prost, sau spui e în regulă, voi face mai bine data viitoare? Când te uiți în oglindă, găsești fiecare defect? Sau îți amintești că te prezinți, că te perfecționezi și că meriți? Aceste momente mici modelează totul. Scopul nu este o pozitivitate falsă. Nu trebuie să-ți spui că ești perfect. Încrederea periculoasă nu înseamnă să te minți pe tine însuți. Este vorba despre a vorbi cu forță, chiar și atunci când lucrurile nu sunt perfecte. Este vorba despre a alege cuvinte care construiesc, nu cuvinte care distrug. De exemplu, în loc de nu pot face față, spui că e greu, dar o să rezolv. În loc să spui eșuez mereu, spui că fiecare eșec mă învață ceva care mă face mai puternic. Când începi să-ți dirigezi vocea interioară, în loc să o lași să zboare, vei observa ceva puternic. Vei înceta să reacționezi atât de dur la provocări, critici și respingeri. De ce? Pentru că mintea ta este deja antrenată să te susțină. Devine cel mai puternic aliat al tău, în loc de cel mai rău critic al tău. Lasă-mă să-ți dau o provocare. În următoarele 30 de zile, în fiecare dimineață, spuneți cu voce tare 3 lucruri. Mă respect. Pot face față oricărui lucru care se întâmplă astăzi. Nu am nevoie de aprobarea nimănui pentru a merge mai departe. S-ar putea să ți se pară ciudat la început, dar rostește aceste replici în fiecare zi și urmărește cum corpul tău începe să le suporte. Urmărește cum ți se schimbă energia în conversații. Urmărește cum intri diferit în situații. Vocea ta interioară este fundamentul încrederii tale. Stăpânește-o și nu vei părea doar încrezător, ci o vei simți în oasele tale. Și odată ce o simți, nimeni nu ți-o mai poate lua, pentru că iată adevărul. Încrederea nu este ceea ce se întâmplă atunci când alții cred în tine. Încrederea este ceea ce se întâmplă atunci când crezi mai întâi în tine. Și această credință începe cu vocea din mintea ta. Capitolul 3. Construiește respect înainte de încredere. Orice tip de încredere de durată începe cu un adevăr simplu. Nu te poți simți puternic dacă nu te respecti mai întâi pe tine însuți. Respectul este fundamentul. Fără el, încrederea nu este nimic mai mult decât un act. O mască pe care o porți pentru a-i convinge pe ceilalți, în timp ce în adâncul sufletului ești încă nesigur. Dar atunci când îți construiești un adevărat respect de sine, încrederea încetează să mai fie un act. Devine cine ești.
Gândește-te la modul în care îi tratezi pe oamenii pe care îi respecti. Îi asculți, le prețuiești timpul, ai încredere în deciziile lor. Acum întreabă-te sincer. Te tratezi pe tine însuți la fel? Sau te respingi cu critici? Ignoră-ți nevoile și permite oamenilor să-ți depășească limitele, pentru că în adâncul sufletului nu te consideri demn. Adevărul este că modul în care te tratezi pe tine însuți stabilește standardul pentru modul în care lumea te tratează. Dacă îți lipsești de respect propriul timp, și alții o vor face. Dacă vorbești urât cu tine însuți, vei tolera ca și alții să vorbească în același fel. Dar când începi să-ți arăți respect de sine, când te ridici la standarde mai înalte, oamenii din jurul tău simt asta, reacționează diferit. Și aici începe să prindă contur o încredere periculoasă. Respectul de sine nu vine din realizări mari. Vine din micile alegeri zilnice care îți spun minții contezi, respectând promisiunile făcute ție însuți, ducând la bun sfârșit atunci când spui că vei face ceva, nemulțumindu-te cu situații care contravin valorilor tale. Fiecare act de respect pe care ți-l arăți îți construiește putere în tine. Când te trezești de vreme pentru că ai spus că o vei face, acesta este respect. Când te îndepărtezi de o conversație toxică, în loc să încerci să câștigi aprobarea, acesta este respect. Când stabilești o limită și o menții, asta înseamnă respect. Fiecare dintre aceste alegeri poate părea mică la exterior, dar împreună creează sentimentul profund și de nezdruncinat că poți avea încredere în tine. Și odată ce ai încredere în tine, încrederea curge natural. Iată cheia, respectă-te pe tine însuți mai întâi. Și lumea nu are de ales decât să se adapteze. Nu mai cerșești recunoaștere. Nu-ți mai explici sau dovedești valoarea. Știi asta. Și pentru că știi asta, ceilalți o văd. Așadar, dacă vrei să construiești o încredere care durează, nu începe cu discursuri false de încurajare. Începe cu respect. Începe cu felul în care vorbești cu tine însuți, felul în care te comporți și felul în care te menții la un standard mai înalt. Încrederea fără respect este goală. Dar respectul practicat în fiecare zi se va transforma în cele din urmă într-o încredere atât de puternică, încât nu poate fi ruptă. Și odată ce ai construit asta, nimeni nu ți-o poate lua. Capitolul 4. Elimină nevoia de aprobare. Una dintre cele mai mari capcane care fură încrederea este nevoia constantă de aprobare. Știi ce vreau să spun? Acea mâncărime interioară care întreabă, oare mă plac? Sunt de acord cu mine? Sunt suficient de bun în ochii lor? Este subtilă, dar controlează viețile atâtor oameni. Se îmbracă nu pentru ei înșiși, ci pentru ceea ce ar putea spune alții. Postează pe rețelele de socializare nu pentru a împărtăși, ci pentru a fi validați. Aleargă după complimente, evită criticile și se simt zdrobiți când cineva nu-i aplaudă. Iată problema. Când încrederea ta depinde de aprobare, va fi întotdeauna fragilă, deoarece aprobarea poate fi dată și aprobarea poate fi luată. Într-un moment oamenii te aplaudă, în momentul următor te critică. Și dacă stima ta de sine crește și scade odată cu reacțiile lor, vei trăi ca o marionetă trasă de sfori pe care nu le poți controla. Adevărul este că nimeni în lumea asta nu-ți datorează aprobare și opinia nimănui nu ar trebui să aibă puterea de a te defini. Când ucizi nevoia de aprobare, te eliberezi. Încetezi să mai alergi după aplauze și începi să te concentrezi pe a trăi cu autenticitate. Încetezi să-ți adaptezi viața pentru a se potrivi așteptărilor altor oameni și începi să-ți construiești o viață care ți se pare potrivită. De aici vine încrederea periculoasă. Gândește-te la oamenii pe care îi admiri cel mai mult. Sunt ei cei care încearcă să mulțumească pe toată lumea sau sunt ei cei care rămân fermi chiar și atunci când oamenii nu sunt de acord? Este întotdeauna al doilea grup, deoarece adevărata putere nu constă în a fi plăcut de toată lumea, constă în a fi respectat pentru că ești fidel. Acum, să fiu clar, nu este nimic în neregulă cu a te bucura de laude. Nu este nimic în neregulă cu a fi fericit când cineva ți apreciază munca. Problema apare atunci când ai nevoie de ea, când depinzi de ea pentru a te simți valoros. În momentul în care depinzi de ea, îți predai puterea. Le dai altor oameni telecomanda emoțiilor tale. Și lasă-mă să-ți spun, oamenii își schimbă rapid canalele. Deci, cum ucizi această nevoie? Începe cu puțin. Exersează să spui nu fără să explici. Exersează să iei decizii bazate pe ceea ce știi că este potrivit pentru tine, chiar dacă alții nu vor înțelege. Reamintește-ți zilnic că aprobarea lor este opțională. Respectul meu de sine nu este. Vei observa ceva puternic atunci când vei înceta să mai alergi după aprobare.
La început, unor oameni nu le va plăcea. S-ar putea să te numească arogant, egoist sau încăpățânat. Dar rămâi ferm, pentru că, în timp, aceiași oameni vor începe să te respecte mai mult decât s-au bucurat vreodată când te aplecai pentru acceptarea lor. De ce? Pentru că oamenii se pot bucura când le cauți aprobarea, dar o admiră când nu ai nevoie de ea. Încrederea periculoasă se naște atunci când intri într-o cameră și nu te întrebi dacă le voi plăcea. În schimb, te gândești, oare mă respect pe mine însumi, prin felul în care mă prezint aici? Această schimbare schimbă totul. Te scoate din rolul de interpret și te pune în rolul de lider. Lumea nu mai are nevoie de o altă persoană care să cerșească aprecieri, să alerge după aplauze sau să aștepte permisiunea. Lumea respectă persoana care nu are nevoie de nimic din toate acestea. Cea care merge mai departe cu sau fără aprobare. Cea care trăiește ca și cum ar avea deja tot ce îi trebuie înăuntru. Și acela poți fi tu. În ziua în care încetezi să mai alergi după aprobare, pășești într-un nou tip de libertate. Începi să reacționezi la fiecare comentariu, fiecare privire, fiecare critică. Începi să trăiești după proprii tăi termeni. Atunci oamenii te observă. Nu pentru că le ceri, ci pentru că nu pot ignora pe cineva care nu are nevoie de validarea lor. Și tocmai asta este o încredere periculoasă. Capitolul 5. Răspunde cu tăcere, nu cu emoție. Unul dintre cele mai mari semne de încredere nu este cât de gălăgios poți fi, ci cât de tăcut poți rămâne. Majoritatea oamenilor cred că puterea înseamnă să ai ultimul cuvânt, să le arăți tuturor cât de inteligenți sau perspicace sunt. Dar adevărata putere este adesea opusul. Este capacitatea de a rămâne calm, de a rămâne tăcut și de a nu fi atras în fiecare bătălie emoțională. Gândește-te. Cât de des își pierd oamenii puterea pentru că nu au putut să tacă. Cineva îi critică și ei ripostează. Cineva îi lipsește de respect și ei explodează. Cineva îi provoacă și ei se grăbesc să se apere. În acel moment ei cred că dau dovadă de putere, dar, de fapt, arată că emoțiile lor dețin controlul. Și când emoțiile te controlează, puterea ta dispare. Tăcerea, pe de altă parte, este dezarmantă. Este tulburătoare. Când oamenii așteaptă o reacție și nu le oferi nimic, nu știu cum să o gestioneze. Împing și nu te miști. Atacă și tu rămâi ferm. Asta face tăcerea puternică. Arată că nu ești ușor de zdruncinat, că nu poți fi manipulat. Acum, să fim clari. Tăcerea nu înseamnă slăbiciune. Nu înseamnă că lași oamenii să te calce în picioare. Înseamnă că îți alegi răspunsurile cu grijă. Înseamnă că refuzi să-ți irosești energia în bătălii inutile. Când răspunzi cu tăcere, în loc de emoție brută, îți cumperi timp să te gândești. Îți oferi spațiu pentru a decide dacă situația merită măcar atenția ta. Imaginează-ți că cineva încearcă să te provoace. Poate te insultă în fața altora, așteptându-se să explodezi. Majoritatea oamenilor ar mușca momeala. Dar dacă rămâi calm, dacă te uiți la ei și pur și simplu alegi tăcerea, dintr-o dată lumina reflectoarelor se schimbă. Încep să pară proști, nu tu. De ce? Pentru că ai arătat că vorbele lor nu au pătruns. Ai arătat că deții controlul. Există un alt aspect al acestui lucru. Tăcerea nu numai că îți protejează puterea, dar îți face și cuvintele mai puternice atunci când în sfârșit alegi să vorbești. Dacă vorbești mai puțin, dar cu autoritate calmă, oamenii ascultă. Știu că nu irosești cuvinte. Știu că dacă vorbești, contează. Așa vorbesc liderii. Așa se comportă oamenii încrezători. Deci cum poți practica asta? Începe prin a observa factorii declanșatori. Acordă atenție momentelor în care simți că emoțiile tale fierb. Când cineva te critică, când nu este de acord, când batjocorește, acela este momentul să te oprești. Nu te grăbi să reacționezi. Respiră. Lasă tăcerea să lucreze pentru tine. De 9 ori din 10, îți vei da seama că nici măcar nu trebuie să răspunzi. Și în rarele momente în care o faci, răspunsul tău va veni din forță, nu din impuls. Nu le datorezi tuturor o reacție. Nu trebuie să te aperi de fiecare dată când cineva te întreabă. Nu trebuie să duci fiecare mică bătălie. Uneori, cel mai puternic lucru pe care îl poți face este să nu faci nimic. Tăcerea nu este goală. Este plină de putere. Gândește-te cum schimbă acest lucru modul în care oamenii te văd. Persoana care reacționează emoțional este previzibilă, ușor de controlat.
Dar persoana care poate rămâne tăcută, calmă și nepăsătoare, acea persoană este periculoasă pentru că nu o poți forța. Nu îi poți intra sub piele, nu îi poți distruge concentrarea. Încrederea periculoasă nu constă în a țipa mai tare decât alții. Constă în a sta drept în timp ce alții țipă la tine și tu nu te miști. Constă în a alege tăcerea atunci când alții se așteaptă la o furtună. Constă în a arăta că emoțiile tale îți aparțin ție, nu altcuiva. Data viitoare când cineva încearcă să te tragă în drama sa, amintește-ți asta. Tăcerea este scutul tău. Tăcerea este puterea ta, iar tăcerea este puterea ta. Folosește-l și vei descoperi cât de neclintit poți fi. Capitolul 6. Lasă-ți corpul să vorbească primul. Înainte să deschizi gura, corpul tău îi spune deja lumii cine ești. Oamenii văd cum mergi, cum stai, cum îi privești. Și în doar câteva secunde, își formează deja o opinie cu mult înainte să spui un singur cuvânt. Acesta este limbajul tăcut al încrederii, și este adesea mai tare decât orice ai putea spune vreodată. Iată adevărul. Dacă cuvintele tale și limbajul corpului tău nu se potrivesc, oamenii vor crede întotdeauna în corpul tău. Poți spune sunt încrezător. Dar dacă ești cocoșat, evitând contactul vizual, jucându-te cu mâinile, nimeni nu te crede. Pe de altă parte, ai putea spune foarte puțin, dar dacă postura ta este puternică, ochii tăi sunt stabili, mișcările tale calme, oamenii îți simt prezența. Deci, ce înseamnă să-ți lași corpul să vorbească primul? Înseamnă că intri într-o cameră ca și cum ai fi acolo. Înseamnă să stai drept, cu umerii dați înapoi, pieptul deschis, capul sus, nu cu aroganță, ci cu o certitudine tăcută. Înseamnă că strângerea ta de mână este fermă, nu grăbită. Înseamnă că faci contact vizual, fără să tresarăți, fără să te grăbești, fără să-ți ceri scuze că ești văzut. Gândește-te la oamenii pe care îi respecti în mod natural când intră. Nu trebuie să se anunțe, nu trebuie să demonstreze nimic, prezența lor spune totul. Nu este un accident. Acesta este limbajul corpului. Corpul tău îți antrenează mereu și mintea. Dacă stai mic, te simți mic. Dacă te porți ca și cum te-ai ascunde, mintea ta începe să creadă că ar trebui să te ascunzi. Dar dacă stai drept, dacă îți extinzi postura, dacă te miști cu un scop, mintea ta primește mesajul sunt puternic, sunt stabil, aparțin acestui loc. Mintea și corpul sunt conectate. Și dacă vrei încredere în tine, uneori cea mai rapidă modalitate de a-ți schimba mintea este să-ți schimbi mai întâi corpul. Acum, nu confunda asta cu acțiunea sau prefăcătoria. Nu este vorba despre a te preface. Este vorba despre a elimina semnalele care te sabotează. Este vorba despre a elimina obiceiurile care te fac să pari nesigur. Umerii cocoșați, agitația nervoasă, ochii care se avântă. Aceste mici obiceiuri transmit mesaje silențioase pe care nici măcar nu le observi, dar pe care alții le percep imediat. Și odată ce le renunți, începi să te comporți diferit. Iată un sfat practic. Data viitoare când intri într-o cameră, oprește-te la ușă, trage o respirație calmă, îndreaptă-ți postura, lasă umerii pe spate, ridică ușor capul și apoi intră într-un ritm constant. Fără grabă. Doar prezență. Această singură modificare schimbă modul în care oamenii te văd și cum te vezi tu pe tine însuți. Un alt sfat. Exersează contactul vizual. Nu într-un mod ciudat și autoritar, ci într-un mod calm și constant, care spune: te văd și mă simt confortabil să fiu văzut. Majoritatea oamenilor întrerup contactul vizual prea repede, pentru că se simt nesiguri. Antrenează-te să-l menții doar o secundă mai mult. Acea secundă comunică încredere fără un cuvânt. Când corpul tău exprimă încredere, nu trebuie să te exagerezi. Nu trebuie să insisti prea tare pentru a fi observat. Oamenii pur și simplu o simt. Și iată secretul. Când o simt, te tratează diferit. Ascultă mai atent. Îți respectă spațiul. Au mai multă încredere în cuvintele tale. Încrederea periculoasă nu înseamnă să țipi mai tare. Este vorba despre a intra într-un spațiu cu o certitudine atât de liniștită încât oamenii să nu te poată ignora, chiar dacă nu-ți ridici niciodată vocea. Corpul tău spune povestea înainte ca gura ta să o facă vreodată. Așadar, lasă-ți corpul să vorbească primul. Antrenează-l să transmită mesajul corect. Mergi drept. Stai nemișcat. Privește oamenii în ochi. Mișcă-te cu intenție. Pentru că atunci când corpul tău comunică putere,
Cuvintele tale trebuie doar să confirme ceea ce oamenii cred deja, că ești cineva care merită ascultat. Capitolul 7. Nu mai reacționa, începe să conduci. Majoritatea oamenilor își trăiesc viața în modul de reacție. Se întâmplă ceva și ei răspund. Cineva îi critică și ei se apără. Cineva îi lipsește de respect și ei ripostează. Cineva îi laudă și dintr-o dată se simt bine cu ei înșiși. Sunt constant la mila tot ceea ce le iese în cale. Asta nu este încredere. Asta este dependență. Și atâta timp cât reacționezi, nu conduci. Gândește-te. Persoana care reacționează este întotdeauna cu un pas în urmă. Lasă lumea să le dicteze starea de spirit, energia, alegerile. Dar persoana care conduce, ea dă tonul. Ea decide direcția. Nu așteaptă să vadă ce se întâmplă înainte să acționeze. Ea creează ceea ce se întâmplă. Aceasta este diferența dintre a trăi ca un adept al circumstanțelor și a trăi ca lider al propriei vieți. Iată crudul adevăr. Când reacționezi la orice, oamenii învață cum să te controleze, îți apasă butoanele și tu răspunzi exact la întrebare. Ei știu ce cuvinte te vor înfuria, ce acțiuni te vor face să te pui în defensivă, ce tăcere te va face nesigur. Dar când încetezi să reacționezi, când rămâi calm și constant, dintr-o dată aceiași oameni își pierd controlul. Nu te mai pot manipula. Aici începe încrederea să pară periculoasă, pentru că devii intangibil. A conduce nu înseamnă întotdeauna să-i conduci pe ceilalți. Începe prin a te conduce pe tine însuți. Înseamnă să-ți alegi acțiunile în loc să le lași să fie alese pentru tine. Înseamnă să stabilești ritmul, în loc să încerci să ții pasul cu ale altcuiva. Înseamnă să te întrebi ce vreau să creez aici. În loc să întrebi cum ar trebui să răspund la ceea ce tocmai s-a întâmplat, hai să facem asta practic. Imaginează-ți că ești într-o întâlnire și cineva îți contestă ideea. Persoana reactivă se apără imediat. Uneori chiar și cu furie. Liderul face o pauză, ascultă și răspunde calm și clar, sau uneori alege să nu răspundă deloc, ci să redirecționeze conversația înapoi către imaginea de ansamblu. Această singură alegere schimbă întreaga energie a încăperii. Sau gândește-te la relații. Când reacționezi, te adaptezi constant la dispozițiile altcuiva. Dacă sunt supărați, ești și tu supărat. Dacă sunt fericiți, ești și tu fericit. Dar când conduci, tu stabilești tonul emoțional. Rămâi constant indiferent de schimbările lor și adesea ei îți urmează calmul, în loc să le urmezi tu haosul. A conduce nu înseamnă a-i controla pe ceilalți. Înseamnă să te controlezi pe tine însuți atât de complet, încât să influențezi tot ce te înconjoară. Oamenii urmează în mod natural pe cei care sunt constanți, clari, care nu se lasă dați peste cap de fiecare val. Și nu ai nevoie de un titlu, o poziție sau un reflector pentru a fi acea persoană. Ai nevoie doar de disciplină asupra ta. Așadar, cum treci de la reacție la conducere? Începe prin a încetini ritmul. Nu-ți lăsa emoțiile să domine. Fă o pauză înainte de a răspunde. Întreabă-te ce rezultat vreau aici și cum îl pot crea. Acea secundă de gândire îți poate schimba complet direcția. Apoi, stabilește-ți intențiile înainte ca situațiile să se întâmple. Dacă ești pe cale să intri într-un mediu stresant, decide în avans, voi rămâne calm. Voi vorbi clar. Nu voi lăsa pe nimeni să mă dezechilibreze. Când intri cu această mentalitate, conduci situația în loc să reacționezi la ea. Și, în final, amintește-ți asta. A conduce nu înseamnă să te dovedești. Este vorba despre a te asuma. Nu trebuie să câștigi fiecare ceartă. Nu trebuie să controlezi fiecare detaliu. Trebuie doar să te controlezi pe tine însuți. Acel control calm și centrat este magnetic. Oamenii îl pot simți. Încep să se uite la tine, fără ca tu să le ceri vreodată. Încrederea periculoasă se naște atunci când încetezi să oferi lumii puterea de a-ți dicta acțiunile. Când încetezi să reacționezi la orice și începi să conduci cu intenție, te ridici deasupra zgomotului. Încetezi să joci în defensivă și începi să dirigezi jocul. Și odată ce faci această schimbare, nu mai ești la mila vieții. Viața este la mila ta. Capitolul 8. Acceptă disconfortul până când pare normal. Încrederea nu se construiește în confort, se construiește în locurile inconfortabile,
pe care majoritatea oamenilor încearcă să le evite. Gândește-te la asta. Momentele care te-au făcut mai puternic nu au fost niciodată cele ușoare. Au fost cele în care te-ai simțit nervos, nepregătit, poate chiar speriat, dar ai pășit înainte oricum. Acolo trăiește creșterea. Acolo se naște încrederea periculoasă. Majoritatea oamenilor își petrec viața fugind de disconfort. Ei aleg ceea ce se simte în siguranță, ceea ce se simte familiar, ceea ce nu-i solicită prea mult. Dar problema cu această abordare este simplă. Dacă alegi întotdeauna confortul, nu te extinzi niciodată. Rămâi la fel. Joci cu lucrurile mici. Și în adâncul sufletului știi asta, de aceea atât de mulți oameni se simt în secret nesiguri, deoarece viețile lor nu au nicio dovadă a propriei forțe. Încrederea nu înseamnă să-ți spui că ești puternic. Este vorba despre a te pune în situații care îți arată că ești. Când accepți disconfortul, aduni dovezi. De fiecare dată când pășești în necunoscut, de fiecare dată când faci ceva care te sperie puțin, pleci cu dovezi. Pot să mă descurc cu asta, și cu cât aduni mai multe dovezi, cu atât devii mai neclintit. Iată secretul. Disconfortul nu dispare. Nu ajungi niciodată la un punct în care viața nu te mai testează, dar te poți antrena să te simți confortabil simțindu-te inconfortabil. Aceasta este schimbarea. În loc să vezi disconfortul ca pe un pericol, începi să-l vezi ca pe un antrenament. În loc să fugi de el, te sprijini în el. Și curând ceea ce te îngrozea înainte pare normal. Gândește-te la prima dată când ai încercat ceva nou. Poate vorbind în fața unui grup, începând un proiect sau intrând într-o cameră plină de străini. Probabil te-ai simțit nervos, poate chiar tremurând. Dar dacă ai continuat să o faci, frica a dispărut. A devenit mai ușor. De ce? Pentru că repetiția îți recablează creierul. Ceea ce odată părea imposibil, devine rutină. Aceasta este puterea de a accepta disconfortul. Deci cum începi? Începe cu pași mici. Împinge-te în situații care te împing puțin dincolo de zona ta de confort. Vorbește într-o ședință, când în mod normal ai sta liniștit. Inițiază o conversație când în mod normal ai evita-o. Acceptă o provocare pe care în mod normal ai refuza-o. Fiecare mică împingere îți dezvoltă capacitatea, apoi mergi mai departe. Asumă-ți obiective care te sperie, nu pentru că ai putea eșua, ci pentru că te vor forța să crești. Sala de sport ne învață bine acest principiu. Dacă ridici doar ceea ce este ușor, nu construiești niciodată mușchi. Creșterea se întâmplă atunci când ridici ceva greu, când corpul tău tremură, când simți tensiunea. Viața funcționează la fel. Mușchii tăi mentali și emoționali cresc doar sub rezistență. Și iată ce este frumos. Cu cât accepți mai mult disconfortul, cu atât devii mai rezistent. Încetezi să-ți fie frică de eșec pentru că te-ai confruntat cu el înainte. Încetezi să eviți provocările pentru că ai dovedit că poți trece prin ele. Încetezi să te îndoiești de tine pentru că ai dovezi că poți supraviețui la ceea ce alții nu pot. Aceasta este rădăcina încrederii. Nu cuvinte, ci experiență trăită. Așa că data viitoare când simți frica strecurându-se, fă o pauză și reformulează-o. În loc să spui, nu vreau să simt asta, spuneți, aici devin mai puternic. Această simplă schimbare schimbă totul. Dintr-o dată, disconfortul nu mai este inamicul. Este cel mai mare profesor al tău. Încrederea periculoasă nu înseamnă să trăiești o viață ușoară. Este vorba despre a trăi o viață care te întinde constant, te dezvoltă constant, îți amintește constant de propria putere. Acceptă disconfortul. Caută-l. Trăiește în el până când se simte normal. Pentru că odată ce faci asta, nimic din ceea ce ți aruncă lumea nu se va mai simți vreodată prea mare. Te vei fi antrenat să prosperi acolo unde alții se retrag. Și atunci oamenii încep să observe acea putere liniștită și constantă din tine, genul de încredere care nu poate fi înfrântă. Capitolul 9 vorbește mai puțin, comandă mai mult. Ai observat vreodată cum cei mai puternici oameni din cameră sunt de obicei cei mai tăcuți? Nu se grăbesc să umple fiecare liniște. Nu încearcă să domine conversația cu cuvinte nesfârșite. În schimb, așteaptă. Ascultă. Și când în sfârșit vorbesc, toată lumea se apleacă spre ei. Nu este un accident. Aceasta este încredere.
Majoritatea oamenilor vorbesc prea mult pentru că nu se simt confortabil cu tăcerea. Se tem că dacă nu continuă să vorbească își vor pierde atenția sau, mai rău, vor fi uitați. Așa că acumulează cuvinte, explicații și povești, sperând să-i convingă pe oameni de valoarea lor. Dar iată realitatea. Cu cât vorbești mai mult fără scop, cu atât cuvintele tale devin mai slabe. Încrederea nu înseamnă cât de mult spui, ci câtă greutate au cuvintele tale. Iar modul de a da greutate cuvintelor tale este simplu. Vorbește mai puțin, înseamnă mai mult. Fiecare propoziție ar trebui să aibă intenție. Fiecare răspuns ar trebui să aibă calm. Fiecare pauză ar trebui să le amintească oamenilor că nu te grăbești, nu ești disperat, nu te străduiești prea mult. Gândește-te la asta. Când cineva vorbește constant, oamenii îl ignoră. Dar când cineva se reține, vorbește doar atunci când contează. Oamenii sunt atenți. Tăcerea creează anticipare. Puține cuvinte rostite cu claritate creează autoritate. De aceea liderii, adevărații lideri, nu sunt niciodată palabre. Nu irosesc energia încercând să fie auziți. Își conservă energia și își folosesc cuvintele ca pe o lamă ascuțită. Precși, direcți, eficienți. Deci cum poți practica asta? În primul rând, încetinește ritmul. Nu te grăbi să răspunzi imediat la fiecare întrebare. Acordă-ți un moment. Numai acea pauză comunică încredere. Arată că nu te grăbești după aprobare. Îți alegi răspunsul cu grijă. În al doilea rând, elimină excesul. În loc de explicații lungi, dă afirmații simple și puternice. Da, nu, asta funcționează pentru mine. Scurt, clar și ferm. Oamenii respectă asta. Iată celălalt secret. Ascultarea te face mai puternic decât vorbitul. Majoritatea oamenilor ascultă doar pentru a răspunde. Oamenii încrezători ascultă pentru a înțelege. Când auzi cu adevărat pe cineva, aduni informații. Îi înțelegi motivele, temerile, punctele forte. Și când răspunzi în sfârșit, cuvintele tale sunt mai ascuțite deoarece sunt înrădăcinate în înțelegere. Asta te face să ieși instantaneu în evidență. Gândește-te la conversațiile pe care le-ai avut cu oameni care abia te-au lăsat să termine o propoziție. Nu ți s-a părut că se străduiesc prea mult? Acum gândește-te la cineva care te-a privit în ochi, a ascultat fără întrerupere și apoi ți-a dat un răspuns scurt, dar semnificativ. Care dintre ele s-a simțit mai puternic? Întotdeauna al doilea, deoarece ascultarea este un semn de control, iar controlul impune respect. Desigur, asta nu înseamnă că ar trebui să taci tot timpul. Încrederea nu înseamnă să-ți reții complet vocea. Este vorba despre echilibru. Vorbește când contează. Rămâi liniștit când nu contează. Fă din tăcere aliatul tău în loc de dușmanul tău. Există un alt nivel aici. Când vorbești mai puțin, le oferi celorlalți spațiu pentru a se dezvălui. Oamenii își expun adesea nesiguranțele, slăbiciunile, intențiile atunci când îi lași pur și simplu să continue să vorbească. Între timp, tu rămâi calm, observator și deții controlul. Acesta este un avantaj pe care majoritatea oamenilor îl ratează pentru că sunt prea ocupați încercând să fie auziți. Așadar, iată provocarea ta. În următoarele zile, exersează-ți tăierea cuvintelor în jumătate. Când ești tentat să te explici, scurtează-le. Când ești tentat să umpli tăcerea, reține-o. Când simți nevoia să demonstrezi ceva cu cuvinte, oprește-te și lasă-ți prezența să vorbească. Vei observa că se întâmplă ceva puternic. Oamenii vor începe să se apropie. Vor începe să-ți ceară părerea în loc să o ignore. Îți vor respecta mai mult cuvintele pentru că nu le rostești cu neglijență. Și cel mai important, vei simți un sentiment mai profund de control pentru că nu mai vorbești din nesiguranță, ci din proprie voință. Încrederea periculoasă nu strigă, nu divaghează, nu cerșește să fie auzită, vorbește mai puțin, dar comandă mai mult. Și odată ce stăpânești asta, vei descoperi că tăcerea combinată cu cuvintele potrivite la momentul potrivit este unul dintre cele mai puternice instrumente pe care le vei avea vreodată. Capitolul 10. Transformă respingerea în putere. Respingere, doar cuvântul îi face pe majoritatea oamenilor să se simtă inconfortabil. Nimănui nu-i place să audă. Nu. Nimănui nu-i place să fie refuzat, trecut cu vederea sau dat la o parte, dar iată adevărul. Respingerea este unul dintre cele mai puternice instrumente pentru construirea încrederii dacă înveți cum să o folosești. Diferența dintre oamenii care se prăbușesc din cauza respingerii și cei care se ridică după ea este o simplă perspectivă.
Majoritatea oamenilor iau respingerea personal. Aud un nu și cred că înseamnă că nu sunt suficient de buni. Nu voi reuși niciodată. Ar trebui să renunț? Ei atașează respingerea identității lor în loc să o vadă așa cum este ea cu adevărat. Feedback, o redirecționare, un test, un moment conceput să-i facă mai puternici, nu mai mici. Gândește-te la asta. Unii dintre cei mai de succes și încrezători oameni din istorie s-au confruntat cu respingerea în mod repetat. Scriitorii au avut cărțile refuzate de zeci de edituri înainte de a deveni bestselleruri. Antreprenorii au avut ideile râse înainte de a crea companii de miliarde de păpuși. Atleții au fost eliminați din echipe înainte de a deveni legende. Respingerea nu i-a distrus, i-a construit. Le-a călit pielea. I-a obligat să tremeși perfecționeze abilitățile. Le-a alimentat motivația. Asta trebuie să te antrenezi să vezi. Respingerea nu este sfârșitul drumului tău. Este piatra de ascuțit a încrederii tale. Fiecare refuz pe care îl întâmpini este o oportunitate de a deveni mai rezistent, mai determinat, mai periculos în siguranța ta. Iată schimbarea pe care trebuie să o faci. Nu te mai întreba de ce eu sunt și începe să te întrebi ce pot învăța din asta. A dezvăluit respingerea o slăbiciune la care trebuie să lucrezi? Te-a împins să încerci o abordare diferită? A expus oameni sau locuri care nu au fost niciodată cu adevărat pentru tine? Fiecare respingere poartă o lecție dacă ești dispus să asculți. Și să fim sinceri, respingerea doare pentru că ne atinge mândria. Ne face să ne simțim expuși. Dar exact ustura aceea este ceea ce o face puternică. Te trezește. Te împinge să te întărești. Nu poți construi o încredere reală într-o lume în care toată lumea îți spune mereu da. Asta ți-ar oferi doar o încredere fragilă, genul care se spulberă prima dată când viața îți spune nu. Încrederea periculoasă, genul despre care vorbim aici, vine din a fi respins și a rămâne în continuare cu picioarele pe pământ. Așadar, cum transformi respingerea în putere? În primul rând, nu fugi de ea. Așteaptă-o. Primește-o cu brațele deschise. Înțelege că respingerea este o dovadă că te depășești. Dacă nu ți se spune niciodată nu, înseamnă că nu țintești suficient de sus. Nu riști suficient. Nu te pui în locuri unde are loc creșterea. În al doilea rând, detașează respingerea de valoarea ta. Un nu la ideea ta, cererea ta sau efortul tău, nu este un nu la valoarea ta ca persoană. Este doar o informație. Nimic mai mult. Învață să le separi pe cele două și respingerea își pierde capacitatea de a te zdrobi. În al treilea rând, folosește respingerea ca și combustibil. Lasă-o să aprindă un foc sub picioarele tale. Lasă-l să te împingă să le demonstrezi nu lor, ci ție însuți că ești capabil de mai mult. Gândește-te la fiecare respingere ca la o greutate în sală. Fiecare te face mai puternic dacă continui să ridici greutăți. Iată o mentalitate pe care o poți purta. Fiecare refuz te aduce mai aproape de ceea ce trebuie. Da, fiecare ușă care se închide te obligă să găsești o ușă mai bună. Fiecare persoană care te refuză face loc oamenilor care te prețuiesc cu adevărat. Respingerea deschide calea pentru ceea ce este menit pentru tine. Dar numai dacă continui să mergi înainte. Încrederea periculoasă nu se construiește evitând respingerea. Se construiește confruntând-o direct iar și iar. Până când refuzul nu te mai sperie. Până când îți dai seama că respingerea nu te definește, te rafinează. Așa că data viitoare când auzi, nu te micșora, nu te retrage, stai mai drept. Spuneți, bine, aceasta este șansa mea de a crește. Aceasta este dovada că sunt în arenă, nu stau pe margine. Și apoi continuă să mergi înainte. Pentru că persoana care nu se mai teme de respingere este de neoprit. Și acea persoană poți fi tu. Capitolul 11. Detașează-te de rezultate. Una dintre cele mai puternice mișcări pe care le vei face vreodată în viață este să înveți să renunți la rezultat. Majoritatea oamenilor își leagă întregul sentiment de valoare de rezultate. Dacă lucrurile merg bine, se simt bine. Dacă lucrurile se destramă, se simt frânți. Emoțiile lor cresc și scad ca un roller coaster, deoarece sunt atașați de ceea ce se întâmplă în continuare. Dar încrederea, o încredere cu adevărat periculoasă, apare atunci când înveți să te detașezi de rezultate și să te ancorezi în cine ești,
nu în ceea ce se întâmplă. Gândește-te la asta. De câte ori te-ai abținut să acționezi, pentru că ți-a fost teamă că nu va funcționa? Nu ai aplicat pentru job pentru că te temeai de respingere. Nu ai vorbit pentru că ți-ai făcut griji despre cum ar putea reacționa oamenii. Nu ți-ai asumat riscul pentru că erai obsedat de posibilitatea eșecului. Acesta este atașamentul față de rezultat. Te menține paralizat, controlat de frica a ceea ce s-ar putea sau nu întâmpla. Dar când te detașezi, ceva se schimbă. Încetezi să te obsedezi, dacă oamenilor le va plăcea, le va accepta sau le va aplauda. Depui tot efortul și lași rezultatele să se descurce singure. Acolo trăiește libertatea. Acolo deblochezi un nivel de încredere pe care majoritatea oamenilor nu îl experimentează niciodată. Detașarea nu înseamnă că încetezi să-ți pese. Nu înseamnă că nu încerci. Înseamnă că încetezi să-ți înlănțui identitatea de rezultat. Te concentrezi pe ceea ce poți controla, efortul tău, atitudinea ta, pregătirea ta și eliberezi restul. Rezultatul este feedback, nu definiție. Gândește-te la atletul care se antrenează luni de zile, dar știe că nu poate controla arbitrul, vremea sau performanța adversarului. Tot ce poate controla este cât de pregătit este, cât efort depune și cât de concentrat rămâne. Aceasta este detașare. Ei dau totul, dar stima lor de sine nu este distrusă. Dacă scorul nu merge așa cum doresc, ei trăiesc pentru a lupta din nou. Când te detașezi de rezultate, devii și mai greu de manipulat. Oamenii nu pot să-ți atârne recompense în fața ochilor pentru a-ți controla acțiunile. Nu te pot amenința cu pierderi pentru a te face disperat. Ești liber pentru că ai decis deja. Valoarea ta nu este legată de câștig sau pierdere, de câștig sau pierdere, de a fi lăudat sau de a fi respins. Iată un adevăr puternic. Cu cât te agăți mai mult, cu atât te simți mai slab. Cu cât ai mai mult nevoie ca ceva să se întâmple într-un anumit fel, cu atât devii mai anxios și nesigur. Dar în momentul în care renunți, în momentul în care spui orice s-ar întâmpla voi fi bine, câștigi putere. Acționezi cu mai mult calm, mai multă concentrare, mai multă certitudine. Și, în mod ironic, de obicei atunci dai tot ce ai mai bun pentru că nu mai ești strangulat de frica de rezultat. Deci cum exersezi asta? Începe prin a-ți schimba limbajul. În loc să spui că trebuie să câștig, spune că voi da tot ce am mai bun și, orice s-ar întâmpla, voi învăța. În loc să spui că am nevoie să mă placă, spune că voi apărea așa cum sunt eu, iar oamenii potriviți vor respecta asta. Micile schimbări de limbaj îți reamintesc că valoarea ta nu este legată de rezultat. Apoi, concentrează-te pe proces, mai degrabă decât pe rezultat. Construiește-ți obiceiuri, rutine și standarde pe care le poți controla. Dacă vrei încredere în munca ta, nu te obsedați doar de produsul final. Concentrează-te pe a face munca consecvent. Dacă vrei încredere în relații, nu te obsedați de modul în care reacționează ceilalți. Concentrează-te pe a te prezenta cu autenticitate și onestitate. Când îți construiești încrederea pe proces, rezultatele devin secundare. Și, în final, amintește-ți de asta. Ai supraviețuit fiecărui rezultat negativ din viața ta de până acum. Fiecărui eșec, fiecărei dezamăgiri, fiecărei respingeri, ești încă aici, mai puternic, mai înțelept, mai perspicace. Aceasta este dovada că nu ai nevoie de rezultate perfecte pentru a fi bine. Ai nevoie doar de reziliență. Încrederea periculoasă nu vine din controlul rezultatelor. Vine din controlul tău și din încrederea că, indiferent de rezultat, te vei adapta, vei crește și vei continua să mergi mai departe. Așa că, nu te mai agăța atât de tare de lucruri. Dă tot ce ai mai bun, rămâi fidel ție însuți și apoi lasă rezultatul să treacă. Pentru că în momentul în care te detașezi de rezultate, pășești într-un nou tip de libertate, genul de încredere pe care nimic și nimeni nu o poate zdruncina. Capitolul 12. Stabilește limite fără scuze. Încrederea nu înseamnă doar cum te comporți în public. Este vorba și despre cum te protejezi în privat. Unul dintre cele mai clare semne ale adevăratei încrederi este capacitatea de a stabili limite și de a le respecta fără scuze, fără vinovăție și fără să tresări. Limitele nu sunt ziduri. Sunt linii care îți protejează timpul, energia și respectul de sine. Și dacă nu le stabilești, lumea va trece cu bucurie peste tine. Iată realitatea. Oamenii vor lua întotdeauna atât cât le permiți. Dacă le oferi timp nelimitat, îl vor lua. Dacă îi lași să te întrerupă, vor continua să o facă. Dacă nu spui niciodată nu, se vor aștepta la un da pentru totdeauna. Asta nu pentru că oamenii sunt întotdeauna cruzi, ci pentru că natura umană împinge limitele. Și dacă nu ai limite, te vei simți mereu epuizat, plin de resentimente și neputincios.
Încrederea înseamnă că îți cunoști valoarea. Și când îți cunoști valoarea, o protejezi. Nu-ți irosești timpul pe lucruri care nu contează. Nu permiți oamenilor toxici să te epuizeze. Nu tot spui dacă știi în sinea ta că răspunsul tău ar trebui să fie nu. A spune nu te face egoist, te face puternic. Dovedește că te respecti suficient de mult pentru a-ți proteja pacea. Gândește-te de câte ori ai spus da doar pentru a evita conflictele. Poate ai fost de acord cu planuri pe care nu ți le doreai, ai preluat o muncă pe care nu o puteai gestiona, sau ai permis cuiva să-ți vorbească într-un mod care te-a făcut să te simți mic. De fiecare dată când ai făcut-o, o mică parte din încrederea ta a slăbit, nu din cauza a ceea ce au făcut, ci din cauza a ceea ce ai permis. Încrederea crește atunci când decizi, aici trag linia. Și iată cheia. Nu trebuie să-ți justifici limitele. Prea des oamenii exagerează. Ei spun, îmi pare rău. Nu pot, pentru că este urmată de o listă lungă de motive. Dar adevărul este că nu este o propoziție completă care nu funcționează pentru mine. Nu sunt disponibil. Am decis să nu fac asta. Scurtă, calmă și fără scuze. Asta înseamnă putere. Asta înseamnă claritate. La început, stabilirea limitelor pare inconfortabilă. Te vei simți vinovat. Îți vei face griji că oamenii vor crede că ești rece sau nepoliticos. Dar, în timp, vei realiza ceva important. Oamenii te respectă de fapt mai mult atunci când ai limite. Poate că nu le place întotdeauna pe moment, dar învață să te ia în serios. Văd că nu ești ușor de manipulat, că nu cauți aprobare, că nu ești dispus să-ți vinzi liniștea pentru un confort temporar. Și iată bonusul. Oamenii potriviți, cei cărora le pasă cu adevărat de tine, îți vor respecta limitele, le vor onora. Îi vor admira chiar și pe ei. Oamenii nepotriviți, cei care vor să profite de tine, vor fi supărați. Așadar, atunci când cineva se enervează pe limita ta, ia-o ca pe o confirmare că limita a fost necesară. Stabilirea limitelor nu înseamnă să îi îndepărtezi pe oameni. Este vorba despre protejarea spațiului tău, astfel încât să poți da tot ce ai mai bun lucrurilor care contează cu adevărat. Nu te poți concentra asupra obiectivelor, viselor sau relațiilor tale dacă ești constant epuizat de la a spune da la orice altceva. Limitele nu sunt egoiste. Sunt esențiale. Deci cum începi? Începe cu un aspect simplu al vieții tale în care simți resentimente. Acest resentiment este un semnal că lipsește o limită. Poate este un coleg care continuă să-ți dea de lucru suplimentar. Poate este un prieten care ia mai mult decât oferă. Poate este propriul tău obicei de a te angaja prea mult. Oriunde simți acea tensiune, acolo este nevoie de o limită. Decideți linia. Apoi, aplică-o cu calm. Încrederea nu înseamnă să-i mulțumești pe toți. Înseamnă să trăiești cu integritate față de tine însuți. Iar integritatea înseamnă să protejezi ceea ce contează chiar și atunci când ceilalți nu înțeleg. Încrederea periculoasă este atunci când poți spune nu fără să te zdruncine. Când îți poți menține poziția fără vinovăție. Când îți poți proteja energia ca și cum ar fi cea mai valoroasă resursă pe care o deții, pentru că așa este. Așadar, stabilește-ți limite, menține-le ferme și nu-ți cere niciodată scuze pentru că te respecti. Pentru că, odată ce stăpânești asta, vei descoperi că adevărata încredere nu vine doar din ceea ce spui da. Vine din puterea a ceea ce refuzi să accepti. Capitolul 13. Rămâi calm în haos. Încrederea nu este cu adevărat testată atunci când lucrurile merg bine. Oricine poate părea calm atunci când viața este lină, când planul funcționează și când nu apare nimic neașteptat. Dar adevărata măsură a încrederii este modul în care te comporți, când izbucnește haosul, când camera devine zgomotoasă, când oamenii intră în panică, când totul pare incert. Atunci adevărata încredere fie se prăbușește, fie strălucește. Majoritatea oamenilor se destramă în haos. Se grăbesc, intră în panică, reacționează exagerat. Emoțiile lor preiau controlul și iau decizii proaste pentru că sunt disperați să rezolve totul dintr-o dată. Dar cei care ies în evidență, cei care câștigă respect fără să încerce măcar, sunt cei care își păstrează calmul. Încetinesc ritmul când toți ceilalți accelerează. Respiră când toți ceilalți își țin respirația.
Își păstrează vocea calmă când toți ceilalți strigă. Acest calm este rar și asta îl face puternic. Gândește-te cum te simți în preajma cuiva care își păstrează calmul în situații stresante. Te simți mai în siguranță. Simți că lucrurile vor fi bine. Chiar dacă nu sunt încă bine, calmul lor se transferă și la tine. Aceasta este puterea prezenței. Și vestea bună este că te poți antrena să devii acea persoană. Începe prin a recunoaște că haosul în sine nu îi distruge pe oameni. Reacția lor la haos o face. Evenimentul ar putea fi haotic, provocarea ar putea fi dificilă. Dar răspunsul tău este cel care decide dacă te prăbușești sau te ridici. Dacă te lași luat de furtună, pierzi controlul. Dar dacă te ancorezi în calm, preiei controlul înapoi. Deci, cum faci asta? Începe cu respirația ta. Când haosul lovește, instinctul natural al corpului tău este să se încordeze, să respire superficial și să se pregătească pentru luptă sau fugi. Atunci trebuie să preiei controlul asupra respirației tale. Respirația lentă și constantă îi spune corpului tău: nu sunt în pericol, sunt în control. Această mică acțiune creează spațiu între haos și reacția ta. Apoi, gestionează-ți ritmul. În situațiile stresante, oamenii tind să se grăbească ca și cum viteza a rezolvat totul. Dar graba duce adesea la greșeli, iar greșelile creează și mai mult haos. Persoana încrezătoare nu se grăbește. Se mișcă deliberat cu claritate. Ritmul ei comunică. Sunt constant. Nu sunt zdruncinat. Atunci păstrează-ți vocea joasă și calmă. Haosul se hrănește cu zgomot. Dacă asociezi acel zgomot cu panică, pui gaz pe foc. Dar dacă vorbești mai încet, mai blând, mai împământat, oamenii ascultă. Schimbi instantaneu energia. Chiar dacă nu ai toate răspunsurile, tonul tău calm îi liniștește pe ceilalți și te poziționează ca cineva în care să ai încredere. A sta calm în haos nu înseamnă să te prefaci că nu este nimic în neregulă. Este vorba despre a refuza să lași haosul să te stăpânească. Este vorba despre a-ți păstra echilibrul atunci când tot ce te înconjoară încearcă să te dezechilibreze. Și când faci asta în mod constant, oamenii încep să observe. Te văd ca fiind de încredere, te văd ca fiind puternic, te văd ca un lider. Chiar dacă nu ai cerut niciodată rolul, dar iată adevărul mai profund. A rămâne calm în haos nu este doar pentru alții. Este pentru tine. Pentru că de fiecare dată când rămâi cu picioarele pe pământ, când viața devine haotică, îți amintești de propria ta putere, îți dovedești că furtunile nu te zdrobesc, ci te dezvăluie. Și acea dovadă construiește o încredere care durează mult dincolo de moment. Așa că data viitoare, când viața ți aruncă haosul în cale, se va opri, va respira, va încetini, se va ancora, va decide în acel moment că nu vei mai fi o altă voce panicată în furtună. Vei fi calmul din cameră, pentru că încrederea periculoasă nu țipă în haos, nu fuge, nu se prăbușește. Stă dreaptă, stabilă și calmă, indiferent cât de tare devine furtuna. Și când stăpânești asta, nimic din lumea asta nu te poate zdruncina cu adevărat. Capitolul 14. Antrenează-te până când abilitatea devine certitudine. Încrederea nu este magică, nu apare din senin. Nu este doar o mentalitate sau o afirmație pozitivă șoptită în oglindă. Încrederea adevărată și de durată este construită pe ceva mult mai profund. Competență. Când știi că ai depus efort, când te-ai antrenat până când o abilitate devine a doua natură, încetezi să mai speri că ești suficient de bun și începi să știi că ești. Această trecere de la îndoială la certitudine este locul unde se naște încrederea periculoasă. Gândește-te la orice ai stăpânit vreodată, mare sau mic. Poate că a fost vorba de învățarea șofatului, de gătitul unei mâncăruri sau de vorbitul în fața unui grup. La început, erai nervos, te-ai pus la îndoială. Dar, cu cât exersai mai mult, cu atât devenea mai ușor. Și, într-o zi, ceea ce odată părea terifiant a început să pară natural. Aceasta este puterea antrenamentului. Repetiția transformă frica în familiaritate. Majoritatea oamenilor își doresc încredere fără a face repetiții. Vor să se simtă siguri, înainte de a fi câștigat certitudinea. Dar nu funcționează așa. Nu aștept să te simți încrezător pentru a acționa.
acționezi iar și iar până când acțiunile tale creează încredere. Adevărul este că abilitatea construiește credință. De fiecare dată când te prezinți, de fiecare dată când te exersezi, de fiecare dată când perseverezi în greșeli, îți săpești încredere în oase. Și iată cheia. Nu este vorba doar despre exersare, este vorba despre exersarea cu intenție. Jumătate de efort nu construiește încredere. Exersarea mișcărilor nu creează măiestrie. Trebuie să te depășești confortul ușor. Trebuie să-ți întinzi limitele. Pentru că atunci când știi că te-ai antrenat mai intens, mai mult și mai precis decât majoritatea oamenilor o vor face vreodată, intri diferit în orice încăpere. Nu trebuie să te lauzi cu asta. Nu trebuie să convingi pe nimeni. Certitudinea se vede în felul în care te miști, în cum vorbești, în cum te porți. Gândește-te la un atlet profesionist care pășește pe teren. Nu stă acolo întrebându-se dacă poate face asta. S-a antrenat deja pentru asta de 1000 de ori. Repetiția a dezvoltat memoria musculară. Corpul lor știe ce să facă. Mintea lor știe că poate face față presiunii. Asta îți oferă antrenamentul. O certitudine pe care nimeni nu ți-o poate lua. Acum imaginează-ți că aplici același principiu în propria ta viață, în carieră, în comunicare, în relațiile tale. Imaginează-ți că pui genul de practică în care abilitățile tale sunt atât de ascuțite, încât nu te mai pui la îndoială. Pur și simplu performezi. Acesta este genul de putere liniștită, pe care oamenii o simt, fără ca tu să fie nevoie să o anunți. Deci cum începi? Mai întâi, identifică domeniile în care îndoiala te ține pe loc. Este vorba de a vorbi cu încredere? Este vorba de a-i conduce pe ceilalți? Este vorba de a rămâne calm sub presiune? Apoi angajează-te să antrenezi acea abilitate în mod deliberat. Citește, studiază, exersează și repetă până când devine o a doua natură. Și nu renunța atunci când te simți inconfortabil. Acesta este semnul că te dezvolți cu adevărat. În al doilea rând, acceptă greșelile ca parte a procesului. Fiecare potignire este o lecție. Fiecare eșec este practică. Încrederea nu este absența greșelilor, este capacitatea de a continua până când acele greșeli nu te mai controlează. În al treilea rând, măsoară-ți progresul. Privește înapoi la fiecare câteva săptămâni și observă cât de departe ai ajuns. Încrederea crește atunci când poți vedea propria ta îmbunătățire. Când realizezi că ceea ce te-a speriat odată este acum rutină, ceva din interiorul tău se schimbă permanent. Iată frumusețea acestei abordări. Nimeni nu-ți poate lua ceea ce te-ai antrenat pentru. Complimentele pot dispărea. Aprobarea poate dispărea, dar abilitatea care rămâne cu tine, iar abilitatea construiește certitudine. Încrederea periculoasă nu înseamnă să-ți umfli pieptul sau să te prefaci că ești neînfricat. Este vorba despre a face munca în culise până când poți păși înainte cu o siguranță calmă, până când nu mai trebuie să-ți spui cred că pot. În schimb, spui știu că pot. Antrenează-te până când abilitatea devine certitudine. Pentru că odată ce ajungi în acel punct, vei descoperi că adevărata încredere nu trebuie să fie zgomotoasă, este constantă, de nezdruncinat și incontestabilă. Și vine dintr-un singur lucru știind că ai câștigat-o. Capitolul 15. Trăiește ca și cum nu ai nevoie de nimic. Nivelul suprem de încredere este atunci când trăiești ca și cum nu ai nevoie de nimic. Nu pentru că nu te bucuri de succes, recunoaștere sau relații, ci pentru că nu depinzi de ele. Când sentimentul tău de valoare, pacea ta și identitatea ta nu mai depind de ceea ce dau sau iau alții, pășești într-o libertate pe care majoritatea oamenilor nu o experimentează niciodată. Majoritatea oamenilor trăiesc într-o nevoie constantă. Au nevoie de aprobare pentru a se simți în siguranță. Au nevoie de atenție pentru a se simți importanți. Au nevoie de rezultate pentru a se simți mândri de ei înșiși. Și pentru că au nevoie, le urmăresc. Urmăresc validarea. Urmăresc aplauzele. Urmăresc lucrurile care le scapă printre mâini în momentul în care le apucă. Și cu cât le urmăresc mai mult, cu atât se simt mai slabi. Dar imaginează-ți că mergi prin viață fără acea sete de aprobare. Imaginează-ți că îți urmărești obiectivele nu pentru că ai nevoie de ele pentru a te completa, ci pentru că le alegi ca o expresie a ceea ce ești deja. Imaginează-ți că te bucuri de succes, dar nu ești definit de el. Imaginează-ți că ai relații construite pe alegere, nu pe disperare. Asta înseamnă să trăiești ca și cum nu ai nevoie de nimic. Nu înseamnă că încetezi să-ți pese.
Nu înseamnă că te izolezi sau că respingi lucrurile bune. Înseamnă că te construiești atât de puternic în interior, încât nu te prăbușești dacă acele lucruri dispar. Porți propria ta validare, propria ta pace, propria ta putere. Asta te face periculos pentru că nimeni nu poate folosi nevoia împotriva ta. Gândește-te. Când cineva are nevoie disperată de aprobare, poate fi manipulat. Când cineva are nevoie disperată de bani, poate fi cumpărat. Când cineva are nevoie disperată de iubire, se va mulțumi cu mai puțin decât merită. Nevoia este slăbiciune. Dar când te comporți ca și cum ai avea deja tot ce ai nevoie în tine, nu poți fi controlat. Nu poți fi mituit. Nu poți fi frânt. Aceasta este mentalitatea celor mai puternici lideri, a celor mai neclintiți oameni. Se bucură de succes, dar nu sunt înrobiți de el. Se bucură de relații, dar nu sunt definiți de acestea. Se bucură de progres, dar nu se prăbușesc dacă se confruntă cu eșecuri. Identitatea lor nu este legată de rezultate, aprobare sau posesiuni. Încrederea lor vine din interior, nu din exterior. Așadar, cum începi să trăiești ca și cum nu ai nevoie de nimic? Începe prin a-ți muta atenția spre interior. În loc să te întrebi, ce îmi pot da oamenii, întreabă-te ce pot să-mi dau mie însumi. Respect, disciplină, scop. Acestea sunt lucruri pe care nimeni nu ți le poate oferi, dar le poți construi zilnic. Cu cât îți oferi mai mult, cu atât tânjești mai puțin de la ceilalți. Apoi practică recunoștința. Când ești recunoscător pentru ceea ce ai deja, încetezi să mai fii obsedat de ceea ce îți lipsește. Recunoștința ucide disperarea. Îți amintește că ești deja bogat în moduri care contează, în lecții, în creștere, în rezistență. Și, în final, amintește-ți că tot ce este extern este temporar. Banii se pot pierde, aplauzele se estompează, oamenii vin și pleacă, dar cine ești, ce reprezinți și cum te comporți, asta e permanent. Construiește-ți fundația pe asta și nu te vei teme niciodată de pierdere. A trăi ca și cum nu ai nevoie de nimic nu te face rece. De fapt, te face mai magnetic. Oamenii sunt atrași de cei care nu cerșesc atenție, care nu se agață, care nu se străduiesc prea mult. De ce? Pentru că nevoia respinge, dar puterea atrage. Persoana care nu are nevoie de nimic poartă o aură de abundență, iar abundența este irezistibilă. Aceasta este etapa finală a încrederii. Când nu mai alergi după aprobare, când nu te mai temi de respingere, când nu mai ai nevoie de validare, ești liber. Acționezi din alegere, nu din disperare. Oferă pentru că vrei, nu pentru că speri să primești ceva în schimb. Iubești pentru că este real, nu pentru că ești gol. Trăiește ca și cum nu ai nevoie de nimic, pentru că, atunci când o vei face, vei păși cu un calm pe care alții îl invidiază, o certitudine pe care alții o respectă și o putere pe care nimic din lumea asta nu ți-o poate lua. Aceasta este încredere periculoasă la apogeu. Concluzie. Încrederea nu înseamnă să strigi mai tare decât restul lumii. Nu înseamnă să-i forțezi pe oameni să te observe, să urmărești aprobarea sau să te prefaci a fi cineva care nu ești. Încrederea este calmă. Este constantă. Este genul de prezență care nu trebuie să se dovedească pentru că își cunoaște deja propria valoare. Iar cea mai periculoasă formă de încredere, genul spre care te-a ghidat această carte audio, vine dintr-un adevăr simplu. Nu reacționezi la nimic și, prin urmare, nimic nu te controlează. De-a lungul acestor capitole, am parcurs principiile care construiesc acest tip de încredere în sine de nezdruncinat. Ai învățat cum să nu te mai explici, cum să-ți stăpânești vocea interioară, cum să construiești respect înainte de încredere și cum să ucizi nevoia de aprobare. Ai descoperit puterea tăcerii, autoritatea limbajului corpului și trecerea de la reacție la conducere. Ți-a fost reamintit că disconfortul este locul unde trăiește creșterea, că a vorbi mai puțin comandă mai mult și că respingerea poate deveni combustibilul tău. Ai văzut puterea în a te detașa de rezultate, a stabili limite fără scuze, a sta calm în haos și a te antrena până când abilitatea devine certitudine. Și, în sfârșit, ți s-a arătat nivelul suprem de încredere, trăind ca și cum nu ai avea nevoie de nimic. Această călătorie nu este despre perfecțiune. Este despre progres. Este vorba despre a te construi zi de zi în cineva care nu se mai supune fiecărei opinii, care nu se mai prăbușește sub presiune, care nu mai așteaptă permisiunea de a-și asuma propria putere. Adevărata încredere este tăcută, dar este incontestabilă.
nu trebuie să se anunțe singură, pentru că este scrisă în felul în care te miști, în felul în care vorbești și în felul în care te porți prin furtunile vieții. Așa că ia aceste lecții și trăiește-le. Nu le înțelege doar în teorie. Aplică-le. Folosește-le în conversații, în provocări, în momentele în care viața încearcă să te zguduie. Și amintește-ți, nu este vorba despre a deveni altcineva. Este vorba despre a deveni cea mai puternică versiune a ta. Pentru că atunci când înveți să nu reacționezi la nimic, dobândești controlul asupra tot. Devii de neatins. Devii constant într-o lume plină de zgomot. Devii o persoană pe care ceilalți nu o pot ignora. Nu pentru că cere atenție, ci pentru că însăși prezența ta o comandă. Aceasta este puterea încrederii periculoase. Și este deja în tine, așteptând să fie revendicată. Acum ieși și trăiește-o.